A mânca animale, a mânca mortăciuni. Le ucidem în mod direct sau indirect? În momentul în care alegem să mâncăm animale, contribuim la masacrul acestora în două moduri. Direct, atunci când persoana respectivă ia viața animalului, de exemplu, atunci când porcul este ucis de Crăciun, mielul de Paște sau în orice zi în care le omorâm pentru a le pune în cratiță sau pe grătar. Indirect, atunci când creăm cerere pentru consumul acestora. Sunt o mulțime dintre noi care spun, dar eu nu l-am omorât, eu doar l-am cumpărat de la piață, de la magazin, de la hipermarket. Acest lucru nu este valabil deoarece persoana care mănâncă animale automat creează cerere de carne și tot în mod automat cineva va trebui să masacreze animalele pentru a răspunde cererii de carne. Este simplu de înțeles. În acest fel se creează un cerc vicios al suferinței, durerii și violenței. Tu contribui la a lua de la viață, a lua viața celorlalți, sau tu contribui la viață, la oferirea de viață și colaborarea tuturor ființelor. Namaste!